Andreea locuiește într-o casă mică cu bunicul ei. Mama i-a murit înainte de Paște, de curând. Fata a fost diagnosticată de mică cu autism, dar nu a beneficiat în trecut de tratament pentru că era prea scump pentru familie. Odată ce am pierdut pe mama ei, vreau să o am și pe el în lume. Da. Nu vreau să o las nicăieri. Din păcate, bunicul, singurul sprijin al Andrei, se luptă cu o boală grea. Ca Andreea sunt mulți copii cu dizabilități. Alege o donație lunară și ajută copiii vulnerabili precum Andreea să primească sprijinul de care au nevoie. Îți mulțumim!